few years ago, I met a community of real-life witches in Romania. România, niște evenimente foarte dezastroase. One of the most powerful witches, Mīnka, has become internationally known with superstitious clients from all corners of the globe. Când vine el în weekend acasă, îi pui în cafea sau în suc. This year, I'm invited to Mīheila's son Antonio's wedding. He's 17 and is arranged to be married with a young virgin witch named Beiatrīs, who's also his cousin. Să aibă putere din puterile noastre. Mīheila was married at 13 in an arranged alliance of two witch dynasties. Părinții noștri au stabilit de când eram noi mici că trebuie să fim împreună. Following that tradition, Antonio and Beatrice's marriage means the witch family bloodline will become even stronger, and Beatrice should increase her witch powers under the wing of her mother-in-law, Mīheila. Romania's witch economy is thriving, so you can imagine how lavish their wedding celebrations can be. But can the occult and Orthodox Christianity coexist in a wedding ceremony? And can the witch tradition of arranged marriage work in today's world? She's upgraded her sign since I was here last. The most powerful witch from Europe, Mīnka. It's all in English now. Hello. Hi. It's so good to see you again. Congratulations. Oh, thank you. It's nice to see you all again. How is a witch wedding different from a normal wedding? Diferența este foarte mare pentru că este foarte important viitoarea noră să facă parte din același neam, să fie rudă, să ducă numele și moștenirea, averea mai departe. Dacă nora mea nu ar fi făcut parte din același neam de vrăjitoare, eu nu aș fi putut să accept să-l căsătoresc pe fiul meu cu ea. How did you find Antonio's wife? Pe mireasa lui Antonio, eu am ales-o de când ea avea 7 ani. Am știut încă de atunci că ea va fi soția potrivită pentru Antonio pentru tot restul vieții. Mīheila and her daughters were about to perform the first wedding ritual with sacred water to ensure her new daughter-in-law Beatrice will be blessed with lots of love and children. Tu, apă curată din izvoare adunată, să aduci liniște, dragoste, iubire, apărare în sufletul copiilor mei și în numele lui Beatrice. Să aibă copii, să fie apărați de spiritele rele îndepărtați. Să fie bine primită și binevenită în casa noastră, în casa vrăjitoarei. Cum se potolește vântul cu pământul, soarele din cer, focul din cuptor, așa să se potolească răul, făcătura, trimisătura, Vii de morți, așa să se separă toate relele. unde cocoș nu cântă, unde câine nu latră, unde popă nu toacă, acolo să se ducă și să nu se mai întoarcă, nici acum, nici altă dată, nici în timp de judecată. Doamne ajută, Doamne ajută! The next day, I got to meet the young witch bride-to-be. This gave me an opportunity to speak to the young couple to see if there was any chemistry between them. What's your first memory of each other? Prima Am amintire? fost colegi. Da, deci prima zi de școală ar fi prima amintire împreună. Do you remember anything of Antonio back then and what you thought of him? Nu. Am fost mai mici și nu ne-am gândit la asta. Do you have any memories of Beatrice? Nu prea multe, dar îmi amintesc câteva foarte, cumva, vag. Eu am continuat înspre liceu și tu? Eu am oprit la 8 clase. Așa este la noi, fetele fac mai puțin. Eu am terminat școala și am început cu vrăjitoria. Și eu provin dintr-o parte care
sunt vrăjitoare. Mama mea, bunica, mătușele, soacra mea, Meiheila, mă va ajuta să câștig mai multe puteri. Do you think that you will grow to love each other once you're married and spend more time together? Știm sigur că este o scânteie acolo care ușor, ușor o să ia amploare la un adevărat uriaș foc. Și știm sigur că o să fie ceva frumos între noi. Și eu la fel cred. They're just 17 and 18, they're so young. So there's a part of me that goes, are they really old enough or ready to get married? And how much of a say have they had in all of this? At the same time, you can see how tight these families are and that this is part of their tradition and what's expected of them. And it's just a different world from the one I live in. I caught up with Meiheila at a local designer's where she was overseeing the last adjustments to Beatrice's wedding dress. Oh, wow. That's amazing. E foarte frumoasă. Eu mă așteptam să am o noră atât de strălucitoare și de frumoasă, pentru că la noi, la țigani, trebuie să știți, probabil că e un defect, dar faima și opulența este una dintre cele mai mari calități care noi vrem să le avem. Și acum totul este în regulă. How long did it take you to make this dress? Adică mulți, 4 luni s-a lucrat și zi și noapte, sinceră să fiu, pentru că totul este făcut manual. Is it comfortable? Deocamdată este, dar nu știu mai târziu. I-am făcut și ceva să se schimbe în cazul în care nu se simte bine și cel mai mult nu vreau să o am pe conștiință. Păi da, când mai circuli un pic, nu stai stresată, da. Și atunci e mult mai ușor. Is it going to be quite hard to sit down with this dress? Yes, but we found a solution to put the chair under the dress, but in the car will be a problem. Oh, yeah. For that, we change the dress. Right. Okay. Da. Acum sunt sigură că nora mea este cea mai frumoasă și cu cea mai frumoasă rochie din regat. Va fi o nuntă în rândul vrăjitoarelor unicată pentru foarte mulți ani de aici înainte. The dress weighs almost as much as Beatrice. Meiheila is investing everything into this wedding being the grandest witch event of the decade. But it's hard to gauge how Beatrice feels about it all. So I joined her while she was getting her nails done. What nails are you going to go for? Eu n-am ales un model, n-am un model. Mă las pe mâna ei. Have you ever had a boyfriend before? Nu avem voie să facem nimic până în momentul când ne căsătorim cu cine ne-a fost sortit. What do you look forward to most? De mică am fost curioasă așa și de viața, cum o să fie de femeie. Nu am ceva special de așteptat. Dar sunt... Să-ți întemeiezi o familie. Mai spune odată. Să-ți întemeiezi o familie. Să-mi întemeiez și eu o familie. Să ai grijă de el. Să-l iubească, să-l respecte, să-i facă un copil. Să-i respect, să am și eu copii. If your parents and Antonio's parents hadn't decided for you to get married now, do you think you would have waited a little bit? Unfortunately, the women in the nail salon were putting words in her mouth. Tot acum, nu? Tot așa. Adică au căzut de comun acord și ei și părinții. N-ar mai fi așteptat tot. N-aș mai aștepta mult, dar tot aici ajunge. Tot aici. Could you speak it for her to just say it? Sorry. Putem să oprim întrebările că nu mai pot. It seems like Beatrice is still grasping the lifelong commitment she's about to make, and the social pressure she's under makes it difficult to get an honest answer about her thoughts and feelings.
In the center of Bucharest, Antonio was getting his suit fitted. I figured it'd be a good moment to ask him some more personal questions about arranged marriage. We have a special order for our special client. He wants special design. And you even have a crystal crown. Crystal Swarovski. Prince Antonio. Prince, I like that. I love it. You look straight out of Twilight. Semene exact cu... Cum îl chema? Cred că Jason, ceva de gen. Jason. Din Vârcolacul, nu? Foarte ok. You're gonna have to put it on the wall or something. Maybe you could have like a wax doll made of yourself. You can just have it in a, like Madame Tussauds. Yeah, that'd Yeah. be interesting. But creepy. The same, look. Great. It's silk, Yeah. virgin. Look. I want it to be perfect. Perfect. It's look very nice. Now all you need is a rose. Where? I don't know. Here? No? No. No. Because it's too much. There's too much. Okay. Is it all feeling more real now that you're wearing the suit? Yeah, actually. It's feeling like things are coming together, like a puzzle, you know? So what do you think about arranged marriages? Do you think that that's something that could be for everyone? Well, not really for absolutely everyone, because some people, they want to have the right to choose whatever. But for us, for Romas, and especially for a witch family, it's important because your parents choose the best option for you and for your families. What would have happened if you had said that you didn't think it was the right thing for you? I don't exactly know, but in the end, they would try to find someone else that would be right for me and for the family. Mيهيلا and her husband, Manix, were at the wedding venue, making final preparations for the ceremony. Aici o să fie un pod de sticlă în mijlocul piscinei și cununia religioasă a copiilor, a lui Antonio și a lui Beatrice, o să se țină în mijlocul apei. Pod de sticlă transparent. What's going to happen during the ceremony? Ceremonia religioasă este normală, ca la fiecare om în parte. Preotul va cununa copiii ca să fie binecuvântați în fața lui Dumnezeu și, așa se spune, să rămână împreună și să fie împreună chiar și în lumea de dincolo. Însă, după ceremonia religioasă, voi face și eu ritualul meu specific al vrăjitoarelor. Does the priest who's going to carry out the ceremony know that you're going to do a witch ritual after him? Eu nu i-am spus preotului, dar nici nu vreau să-i spun, pentru că este alegerea mea, sunt vrăjitoare și îmi păstrez tradiția și eu sunt de acord că preotul nu este de acord cu vrăjitoarele, dar să nu uităm că preotul nu a fost de acord nici cu Fiul lui Dumnezeu și a fost răstignit și ucis tot de către preoți. I'm still quite intrigued by the mixture of Christianity and the occult. It'll be interesting to see how they will coexist or not on the actual day. But obviously, there's a lot of pressure for this event to come off and to continue the witch bloodline. It's the night before the big day, and Mيهيلا and Manix are about to seal the deal with Beatrice's parents and pay for their son's bride. If this final negotiation doesn't go well, it could jeopardize everything. În tradiția noastră a țiganilor și în familia vrăjitoarei să plătească pe viitoarea noră care va fi mireasa fiului meu. Emoții sunt, dar înțelegerea este evident că o să iasă, pentru că am avut destul timp la dispoziție să îmi pun eu toate forțele pozitive în ordine ca să nu fiu refuzată. So do you have like a suitcase of money in your trunk? Eu am o trăistuță tradițională foarte veche în care țin banii pentru a o plăti
pe viitoarea mea noră. How much is that? E în ordinea zecilor de mii de dolari. Am nevoie de poza ta ca să pot să-ți ghicesc. Am dat sus. Nu se ghila bani. Nu ai vă rog, faci. So they seem to, at times, be having quite heated discussions, but now I think it's going well. Te pregătiți, îl cărțile de tarot, îl plante, te pregătiți o ghio cu fermecat, să-i le dăruiești lui Beatrice. Beatrice, Da. ca așa trebuie, da, nicio problemă. Deci că doar chestia simbolică tradițională. Da, e tradiție. Da, e tradiția. Să plătim banii pentru noră, mireasa. Da, mă, am dat mireasa, cadou, când cadea se înțelege, dar ce și încă n-ai mai voia. Te avem fericimente, de sporo, bani, aur, bogăție, copii mulți, să fie fericiți până la adânci bătrânuți. The transaction between the parents went smoothly, and the wedding is going ahead as planned. Now Mihela can carry out the important ritual of initiating her daughter-in-law to be, the young virgin witch Beatrice, into her clan. Să plece spiritele rele, Beatrice să le domine, să le îndepărteze și să le alunge toate cele trei puteri ale descântecelor noastre, să fie unite și să-i aducă lui Beatrice putere, să-i aducă faimă și apreciere, să poată să ajute și să îndepărteze spiritele rele pentru totdeauna. Să fie mulțumită și să dăruiască puteri. Puterea spiritului rău să fie dominat și să fie îndepărtat de către puterile vrăjitoare Beatrice. Să fie binecuvântată și binevenită în casa vrăjitoarei. Just like Antonio and Beatrice, your marriage was also arranged according to bloodlines. You were married at 13. Do you remember what it felt like for you? Eram un copil. Mama îmi spunea că asta e tradiția și așa trebuie să se întâmple. Fiecare fată trebuie să se căsătorească, să fie îmbrăcată mireasă, să fie ca o prințesă, dar după nuntă s-a schimbat puțin, că eram destul de mică. Vedeam că deja este o casă străină. Nu a fost ușor și prin care am trecut. Am hotărât împreună cu soțul meu, fetele noastre or să meargă la liceu, o să meargă să învețe și după 18 ani le vom căsători pe fiecare în parte. I grew up with witches representing the dangerous, empowered woman. But it seems like witches also have to conform to quite a lot of traditions. Eu sunt vrăjitoare, dar urmez întocmai toate tradițiile și obligațiile ale familiei mele și inclusiv obligațiile vis-a-vis de soțul meu, chiar dacă sunt o femeie puternică. What happens if Antonio and Beatrice don't really fully fall in love? Nu îmi pot pune această întrebare și sunt sigură, prin toate verificările mele magice care le-am făcut, că Beatrice va fi cea mai bună soție pentru Antonio. It's the big witchy wedding day. As I arrive at Miheila's house, preparations are in full flow and the whole family is dressed to impress.
Este un eveniment unic pentru noi și trebuie să arătăm perfect. Este nunta fratelui meu și trebuie să fie totul așa cum. I'm underdressed. I like this emo look. I don't. No? I guess it's too emo for the wedding. Yeah. Yeah, it will be an emotional day though. Oh yeah, it will. How are you feeling? Sunt un pic agitată și urmează să îmbrăcăm băiatul. Cel mai important moment din această zi pentru băiat este gătirea lui, îmbrăcarea lui ca să începem petrecerea. Meihéla meant that literally. The moment Antonio sat down to get ready, the party kicked off and the room flooded with guests and singers. After hours of loud music, witchy dancing and day drinking, it was time for the procession to Beatrice's house for the second wave of celebrations. Antonio was riding in a convertible with a spooky-looking doll mounted to the front. Meihéla was traveling with her dancers in a traditional gypsy horse and cart. The wedding party kept stopping traffic. But Antonio just waved like witchy royalty. There were even more guests and spectators at Beatrice's house. As Antonio entered, a crowd of cameras surrounded the couple like paparazzi. This was the most intense wedding party I'd ever been to. Wedding singers with big wedges of cash in their hands sang tributes to the gathered witch clans, who in turn competed in generously tipping them. Just as I thought the wedding party had reached its peak, it was time for the main event. Beatrice slipped into another expensive dress, more suitable for travel, and squeezed into the convertible with her husband-to-be. The rest of the wedding party followed in a convoy. The transparent glass bridge and platform in the center of the pool had been erected, complete with 2 Christian Orthodox priests who preferred to remain anonymous. Antonio and Beatrice walked down a red carpet, Hollywood style.
Just before they got to the glass bridge, Beatrice interrupted the procession to change back into her main dress. It seemed pretty precarious for walking over a swimming pool. But she managed to make it to the ceremony without getting splashed. Antonio even managed to steal a cheeky kiss, although I'm not sure Beatrice was into it. Now Beatrice just had to get back onto dry land, but it looked quite difficult to rotate in her dress. So they're married and no one fell into the pool. I tried to speak to the priest after the ceremony, but he refused. He said he'd get in trouble with the church. So I asked him why he did a witch wedding then. He said that he wanted to give the newlyweds a blessing from God, and then he jumped into his car. I think Beatrice has managed to squeeze a stool under her dress. From floating snack bars to traditional dancing, Romania's witch community enjoyed the delights of this ostentatious party until the wee hours. When the moon rose and the priests were well out of the way, it was time for Miheila's occult ceremony. Cum este aurul curat și luminat, curată, luminată, binecuvântată și protejată, să fie iubită, puterea și dragostea, să-i vină și să-i aducă fericire, mulțumire, și să lupte împotriva spiritelor rele, să fie o vrăjitoare puternică, să fie Beatrice. Do you feel like a more powerful witch now? Da, simt. Și mă simt și mai ușurată. Adică rezist. La greutatea rochii mele rezist. Cred că din cauza farmecelor. Poate niște evenimente spectaculare, pot să spun. It is the most excessive wedding I have ever been to. This must have cost you a fortune. What would it cost me to throw a wedding like this? O nuntă poate să coste chiar și 500-700 de mii de euro. Noi am plătit fata ca să o putem obține pe Beatrice. O nuntă frumoasă costă foarte mulți bani. While Orthodox Christianity and the witch community won't unite, it seems like they're at least tolerant of each other and that they turn a blind eye. But they definitely exist in their own worlds. This wedding never masked the fact that it was above all about what a powerful witch believes is best for her family, from ensuring the longevity of her witchcraft heritage to projecting her vision of opulence onto the world. While I struggle to understand the concept of arranged marriage, especially to a relative, I hope that Antonio and Beatrice will get on and grow to love each other, and that if they don't, that their families will be understanding. Hi, Antonio. What's been going on? What happened after the wedding? You know, after the wedding, there's this ritual that my mom has to do, and in the ritual, it came out that she's not the right one for me and for this family. What was your first thought when you found out? Maybe why, you know? Just why? A trebuit la ora 2 noaptea la coalele munților, într-un cerc din foc aprins, ea trebuia să treacă înăuntru cercului, unde acolo eu am invocat spiritele cu care ea trebuia
oamenilor. Și atunci am constatat că ea nu are voie să facă parte din familia mea, pentru că nu are putere. Mihela, you did so many tests and spells and everything. Couldn't you have seen this in your crystal ball? Nu se poate face testul suprem decât înainte cu o noapte să se consume fecioară. That's such a shame. You spent €500,000 or some crazy amount of money on that wedding. What happens now? Automat, ei, prin judecătoresc țigănesc, mi-a restituit mie toate cheltuielile și toți banii care cumpărasem pe ea înapoi. Și acum eu îmi voi căuta o altă soție pentru fiul meu. Bye. Bye. They just don't like each other. That's what happened. Yeah.